Cine este călătorul? Eu sunt călătorul. Tu ești călătorul. Noi suntem călătorii. Cred că la un anumit nivel fiecare suntem călători în această experiență de viață, doar că am uitat și faptul că suntem călători. Cred că obstacolul este însă acest fapt, uitarea. Am uitat că suntem călători. Am uitat că suntem într-o călătorie. Am uitat cum se numește călătoria. Am uitat care parte din noi călătorește. Nu știm în ce direcție ne îndreptăm. Nu știm în care etapă a călătoriei suntem. Am uitat multe. Cred că soluția este să ne reamintim. Să ne reamintim că suntem niște călători, că călătorim în această experiență de viață. Iar mai important, să ne reamintim cine, ce suntem cu adevărat. Dacă simți chemarea să îți reamintești, te invit în Școala Prezenței, în cadrul cursului Observatorul. Școala Prezenței este spațiul din interiorul tău, iar cursul Observatorul este cadrul în care călătorim împreună.